Hai să începem, Fabian. Spune-mi, te rog, ce skill-uri ai tu? De ce te-am luat pe tine și nu pe altcineva? Păi, în primul rând aș munci mai mult decât oricine altcineva. Pur și simplu așa sunt eu. Oh! Dar evident, pentru mai mulți bani. Oh! Însă, aș încerca să-i fac și pe ceilalți proiecti să muncească la fel de mult și la fel de intens. Efectiv să creez noi standarde, dacă nu să dublăm, să triplăm productivitatea la muncă. Oh, sună foarte bine, Fabian. N-am să te mint, sună super. Da, doar că și ei ar trebui să fie plătiți mai mult. Ori să aibă anumite bonusuri sau mese plătite, habar n-am. Aș putea de asemenea, și chiar aș vrea, să stau peste program în mod regulat, pentru a avansa cât mai repede spre o poziție mai bună. Asta fără niciun stimul, gen bani sau altceva. O fac doar ca să-mi arăt devotamentul. Nu vreau salariu mai mare, vreau doar să-mi arăt cât de bun sunt. Acum, evident, dacă nu sunt apreciat pentru efortul extra, ceilalți vor vedea și nu-și vor mai da silința. De ce ar face-o? Că oricum n-aș numi creier. Însă, pentru că am credință în acest loc și pentru că îmi păresc de treabă, vreau să risc orice. Să risc și să nu primesc salariu. Să încep fără niciun contract, să mă lăsați întreaga lună, să vedeți cât pot munci pentru dumneavoastră. De dimineața la 5 până seara la 8. Pe gratis? Absolut. Pe gratis. Ești angajat, băiatule. De azi ești angajat. Și cred că vei fi și angajatul lunii curând cu atitudinea asta. Hai, haide. Încep de astăzi.